Un bărbat a murit, iar alte patru persoane au fost rănite, printre care și copilul și soția decedatului, în urma unui grav accident produs în această dimineață în apropiere de Comrat. O mașină de marca Ford în care se afla șoferul și familia acestuia, soția și un minor, în timp ce se deplasau dinspre Comrat spre Chișinău, a intrat într-o curbă și s-a izbit frontal într-un automobil care venea din partea opusă și care circula regulamentar. Mașina a fost făcută zob, iar trecătorii s-au oprit și au încercat să-i scoată pe pasageri. De vină s-ar face chiar șoferul Fordului, spune poliția, adăugând că acesta nu a ținut cont de șoseaua umedă și regimul de viteză. Celălalt șofer a fost și el rănit și a fost transportat la spital. Poliția urmează acum să stabilească toate circumstanțele producerii accidentului.